Dragostea mea interzisă a înflorit în inima unui sat uitat de lume. Bună, mă numesc Ioana, am 27 de ani și povestea mea începe într-un mic sat din județul Suceava, unde am crescut și am învățat să iubesc lucrurile simple. Sunt curieră de aproape jumătate de an, livrând pachete și cumpărături oamenilor din zona noastră. Într-o dimineață ploioasă, când aroma de lemn ud și frunze uscate plutea în aer, m-am oprit în fața unei case vechi, cu ziduri cărămizi și un pridâvor îngust, unde urma să livrez un colet. Nu știam că această livrare avea să-mi schimbe viața în moduri pe care nici nu le-aș fi putut imagina. Locuiau acolo femei bătrâne, cu povești adânci în ochi și zâmbete triste, care parcă ascundeau tăceri lungi și doruri neîmpărtășite. Treptele scârțiau sub pașii mei, iar mirosul de lemn ars și mâncare gătită cu grijă se împletea cu aerul umed al dimineții. Am bătut la ușa cu numărul 47, iar când s-a deschis, m-a întâmpinat o femeie micuță, cu părul alb strâns într-un coc perfect și cu ochi care păreau să strălucească dincolo de vreme. Era Olga, o doamnă în vârstă de aproape 75 de ani, care mi-a zâmbit cu o căldură neașteptată, invitându-mă în lumea ei plină de amintiri și speranțe neîmplinite. Nu-mi puteam imagina că această întâlnire simplă urma să devină începutul unei legături profunde, care să-mi schimbe toate perspectivele despre viață, dragoste și timp. Continuând să descoper povestea Olgăii, am realizat că în spatele fiecărei riduri se ascunde o lume întreagă, iar în ochii ei, chiar dacă plini de ani, ardea o flacără care nu voia să se stingă. Această întâlnire nu era doar o simplă livrare, era începutul unei povești care avea să răstoarne tot ce credeam despre limite și sentimente. În acea dimineață, după ce am predat pachetul Olgăii, am simțit o curiozitate neașteptată care mi-a rămas în suflet. Am plecat de la casa ei cu gândul la ochii ei luminoși și la vocea bâlândă, care părea să știe atât de multe despre vremuri apuse. A doua zi, când am văzut din nou adresa aceea pe foaia cu comenzi, am simțit o emoție ciudată. Nu era obișnuit ca cineva să comande livrări 2 zile la rând, cu atât mai mult o persoană în vârstă dintr-un sat mic. M-am întrebat dacă avea nevoie de cineva, sau dacă pur și simplu îi plăcea să primească vizite. Am ajuns la ușa aceea veche cu inima bătând mai tare. Când Olga mi-a deschis, zâmbetul ei era mai larg decât cu o zi înainte și m-a întâmpinat ca pe un vechi prieten. Bună, Ioana! Tocmai mă gândeam la tine, mi-a spus ea cu glas cald. Am simțit cum un val de căldură îmi inundă pieptul, iar zâmbetul meu a devenit involuntar mai sincer și mai larg. Am intrat în casă, care părea o capsulă a timpului, cu mobilier vechi, rafturi pline de cărți cu pagini galbene și ferestrele împodobite cu perdele brodate manual. Olga mi-a povestit că a comandat intenționat din nou, nu doar pentru cumpărături, ci pentru companie. Îmi place să te văd, Ioana, zilele sunt mai luminoase când vii tu, i-a spus ea, iar cuvintele ei mi-au încălzit sufletul. În acele momente, am simțit că între noi se naște o prietenie neașteptată, o legătură care depășea simpla întâlnire dintre o curieră și clientul ei. Cu o grație aparte, Olga a scos dintr-un sertar o cutie mică cu bomboane de casă și mi-a oferit una, invitându-mă să rămân pentru ceai. Casa ei mirosea mentă și lemn vechi, iar în fundal se auzea zgomotul vechiului pick-up, care reda o melodie de jazz, cu sunete ușor fisurate, dar pline de viață. Am simțit un sentiment ciudat, ca și cum timpul ar fi încetinit pentru noi două, iar lumea exterioară, cu agitația ei, dispăruse. Fără să-mi dau seama, am început să accept aceste vizite ca pe un moment de refugiu, o oază de liniște și povești care mă ajutau să uit pentru câteva clipe de cotidianul meu agitat. În acea casă veche, cu miros de ceai și lemn, am descoperit un colțișor de lume în care sufletele noastre păreau să se întâlnească în tăcere. În zilele ce au urmat, legătura noastră a început să prindă contur, ca o poveste scrisă cu încetinitorul, dar cu intensitate. Olga îmi vorbea despre tinerețea ei petrecută la Suceava, despre visul ei de a deveni balerină, vis care s-a frâns sub povara războiului și a greutăților care au urmat. În povestea despre anii în care a fost profesoară de literatură la școala dintr-un sat apropiat, cum iubea cărțile și cum fiecare pagină era o lume nouă pe care o împărtășea cu elevii ei. Cu glasul ei bâlând, dar plin de pasiune, îmi împărtășea amintiri încărcate de dor și speranță, iar eu o ascultam cu sufletul la gură, simțind cum timpul se dilată în prezența ei. Casa Olgăii era plină de viață, chiar dacă ea trăia singură. Pe pervaz erau ghivece cu mușcate și violete, iar în bibliotecă stăteau rânduite cărți cu coperți tocite, martori ale unei vieți pline de înțelepciune. În fiecare seară, când plecam de la ea, aveam impresia că am lăsat în urmă un univers pe care nu-l voi mai găsi niciodată în altă parte.
Atmosfera era încărcată de un farmec aparte, de o nostalgie dulce-amară, care mă făcea să privesc lumea cu alți ochi. Pe măsură ce zilele treceau, am început să constat că aceste întâlniri deveneau cea mai așteptată parte a rutinei mele. Prietenii mă chemau la ieșiri în oraș, la filme sau la cafele, dar eu găseam mereu un motiv să refuz. Îmi spuneam că trebuie să termin turele, că am mult de lucru, dar adevărul era că inima mea căuta refugiu în acele seri petrecute în casa Olgăi. Uneori, când ascultam muzica veche care răsuna din pick-up-ul ei, simțeam o liniște pe care nu o mai experimentasem niciodată. Îmi doream să pot opri timpul, să rămân acolo, în acel colț de lume, unde povestea ei și prezența ei mă făceau să mă simt întreagă. Într-o seară, în timp ce sorbeam ceaiul cu mentă și ascultam o melodie de jazz, Olga m-a privit cu un zâmbet melancolic și mi-a spus: „Știi, Ioana, oamenii se tem de bătrânețe, cred că viața se termină după 70 de ani. Dar nu e așa. Viața doar se schimbă, devine altfel. Tu nu te temi.” Am rămas fără cuvinte pentru o clipă, privindu-i ochii plini de înțelepciune. Și am înțeles atunci că această femeie, mică și fragilă în aparență, ascundea o forță enormă, o lumină care încă ardea vie, gata să dăruiască mai departe. Acea seară a fost un moment de cotitură, când am început să înțeleg că între noi nu era doar o prietenie obișnuită, ci ceva mult mai profund și mai complicat. Într-una dintre acele seri liniștite, când ploaia bătea ușor în geamurile vechi ale casei Olgăi, am simțit că între noi se înfiripă o legătură ce depășea cuvintele. Stăteam pe canapeaua din sufragerie, învăluiți de fumul fin al ceaiului de mentă și de sunetul discret al unei discuri vechi de jazz, care scârția ușor, dar păstra farmecul vremurilor apuse. Olga purta o rochie mov, din mătase ușoară, cu dantelă fină la mâneci, iar părul ei alb era prins într-un coc delicat, cu câteva șuvițe rebele ce îi mângâiau fața. Picioarele ei subțiri erau acoperite de o pereche de pantofi negri, cu toc mic, care încă păstrau eleganța unui alt timp. În timp ce sorbeam ceaiul, am observat cum mâinile ei tremurau ușor când ținea ceașca, dar privirea era vie și hotărâtă. Mi-a povestit despre zilele când dansa pe scenele Iașului, despre cum visul ei de a fi balerină fusese spulberat de război, dar și despre dragostea pentru soțul ei, care murise acum 10 ani. Vorbele ei erau încărcate de emoție, iar eu mă simțeam tot mai atrasă de acea femeie cu povești atât de puternice. Într-un moment, și-a ridicat privirea spre mine și mi-a zâmbit cu o tristețe caldă. „Ioana, știi, timpul nu ne iartă pe nimeni, dar ne învață să prețuim fiecare clipă.” Am început să o ajut mai des cu cumpărăturile și cu treburile prin casă. Uneori, mă însoțeam la plimbările scurte prin parc, unde Olga mergea sprijinită în baston, iar eu o susțineam cu brațul meu. Era o imagine ciudată pentru sătenii noștri, o tânără frumoasă și o doamnă în vârstă, legate de o prietenie care stârnea priviri curioase și șoapte în spatele ușilor. „Oamenii probabil cred că sunt bunica ta”, e glumea ea uneori, iar eu răspundeam cu un zâmbet larg: „Să creadă, cât timp știu eu adevărul.” Într-o seară, după o zi lungă petrecută la livrări, am rămas la ea mai mult decât de obicei. Afară ploua mocănește, iar lumina caldă a veiozei arunca umbre jucăușe pe pereți. Stând aproape unul de celălalt pe canapea, Olga mi-a spus cu voce stinsă: „Ioana, între noi este o prăpastie. Eu am aproape 75 de ani, tu ești atât de tânără, poate că nu este normal.” Am privit-o în ochi și am șoptit: „Poate că nu e normal pentru alții, dar pentru mine e ceea ce simt.” I-a oftat adânc și, fără să scoată mâna din a mea, s-a lipit ușor de umărul meu. În acea clipă am înțeles că ceva profund începea să înflorească între noi, ceva mai puternic decât orice teamă sau prejudecată. Inima mea bătea cu putere, iar o emoție nouă, neașteptată, mă cuprindea cu fiecare secundă petrecută în prezența ei. Acea seară a fost începutul unei povești care avea să ne schimbe amândouă pentru totdeauna. Zilele ce au urmat au fost un amestec de emoții intense și momente tandre care păreau desprinse dintr-un vis îndrăzneț. Ne vedeam aproape zilnic, iar fiecare clipă petrecută împreună aducea cu sine o apropiere tot mai profundă. Îi aduceam cărți vechi pe care le găseam la târgurile de vechituri din Suceava, iar i-am povestea cu entuziasm despre scriitorii preferați pe care îi citise în tinerețe. Uneori, mă ajuta să ud florile din ghivecele de pe pervaz, iar eu o sprijineam când urca scările casei ei cu bastonul în mână. Era o imagine care adesea atrăgea privirile curioase ale trecătorilor, însă niciunul dintre noi nu părea să-i bage în seamă. Într-o zi răcoroasă de toamnă,
Olga mi-a pregătit cina, un borș aromat și un plăcintă cu mere, cu aluat rumân și crocant, care umplea casa cu mirosul său îmbietor. Purta o bluză fină, de culoare crem, cu mâneci largi, iar părul ei alb, prins în coc, era strălucitor în lumina lămpii pe masă. M-au impresionat delicatețea cu care a pregătit totul și zâmbetul ei cald, care părea să mă îmbrățișeze mai mult decât cuvintele. În acea seară, am stat târziu de vorbă, iar glasul ei era plin de nostalgie și speranță. Pe măsură ce timpul trecea, am simțit cum sentimentele mele pentru Olga se transformau în ceva mult mai profund decât admirație sau prietenie. Într-o seară, după ce am ascultat o piesă veche de jazz, mi-am adunat curajul și am atins ușor mâna ei. I-a tresărit pentru o clipă, dar nu și-a retras mâna. Am privit-o în ochi și am simțit că în acea tăcere încărcată de emoție se ascunde o acceptare tacită, un început al unei legături care sfida timpul și prejudecățile. Cu toate acestea, nu totul era ușor. Înțelegeam că între noi stătea o prăpastie nu doar de ani, ci și de temeri și așteptări sociale. Ori de câte ori ieșeam împreună în parc, privirile lumii păreau să ne cerceteze cu judecată, iar uneori șoaptele răutăcioase ale vecinilor ajungeau până la urechile noastre. Dar în fața acestor obstacole, am găsit în Olga o putere neașteptată. Ea râdea cu o voce cristalină și îmi spunea: lasă-i să vorbească. Noi știm adevărul nostru. Acea hotărâre comună ne apropia tot mai mult, făcându-ne să înfruntăm împreună lumea care ne voia diferite. Într-o seară rece de noiembrie, după o zi obositoare, am venit la ea udată de ploaie și cu hainele lipite de corp. Olga m-a primit cu un zâmbet și mi-a adus un prosop moale și un pulover vechi, dar cald, pe care mi l-a întins cu un gest plin de grijă. Pune-le pe tine, să nu te răcești, mi-a spus ea, iar în ochii ei se ascundea o tandrețe maternă și totodată o pasiune delicată. În acel moment, am simțit că între noi nu mai exista doar o prietenie, ci o legătură care depășea orice definiție, o poveste scrisă cu inima și curajul de a iubi dincolo de limite. După acea seară, gândurile mi se învârteau neîncetat în jurul Olgăi și a ceea ce începuse să se întâmple între noi. Nu puteam imagina că o legătură atât de profundă și neașteptată se putea înfilipa cu o femeie care părea atât de fragilă și totuși de o tărie interioară incredibilă. Mă întrebam adesea cum am fi putut gestiona totul altfel, dacă lumea ar fi fost mai puțin dură sau dacă timpul ne-ar fi fost mai bâlând. Oare am fi putut să o iubesc fără temeri, fără griji, fără să mă întreb mereu ce vor spune ceilalți? În fiecare zi, când îi aduceam cărți sau cumpărături, ochii ei mă urmăreau cu o căldură ce îmi dădea putere, dar și cu o tristețe ascunsă, ca și cum știa că fericirea noastră era fragilă, cu un echilibru delicat între speranță și teamă. Mă întristam gândindu-mă la singurătatea ei, dar și la toate prejudecățile pe care trebuia să le înfrunte. Îmi aminteam cum, în serile liniștite, când ascultam muzică veche și sorbeam ceai, îmi spunea încet: mi-e teamă că lumea nu ne va înțelege niciodată. Și atunci mă întrebam dacă dragostea noastră avea cu adevărat șansa să învingă toate obstacolele. Prietenii mei au început să observe schimbarea din atitudinea mea, iar când le-am povestit adevărul, reacțiile lor au fost dezamăgitoare. Unii au râs, alții au fost increduli sau chiar răutăcioși. Cum poți fi cu o femeie atât de în vârstă? E absurd, ei mi-au spus ei cu dispreț. Am simțit cum sângele îmi fierbe în vine, dar am încercat să nu mă las afectată. Știam în sufletul meu că ceea ce simțeam pentru Olga era real și autentic, iar opiniile lor nu puteau schimba asta. Am părăsit întâlnirea cu un nod în gât și o hotărâre tăcută că voi lupta pentru ceea ce simt, indiferent de judecățile celor din jur. În același timp, vedeam cum Olga începea să-și schimbe felul de a fi. Își îmbrăca haine mai vii, cumpărase un nou parfum și chiar își pictase buzele cu un ruj roșu aprins, o culoare care îi dădea un aer de tinerețe și vivacitate neașteptată. Mulțumesc, Ioana, îmi spunea ea zâmbind, datorită ție mă simt din nou vie. Însă în ochii ei se ascundea o teamă pe care nu o putea ascunde complet. Eu înțelegeam că timpul nu era de partea noastră, că fiecare zi putea aduce cu sine vești rele despre sănătatea ei. Și cu toate acestea, nu puteam să mă opresc. Dragostea mea creștea cu fiecare clipă petrecută împreună, arzând mai puternic decât orice alt sentiment trăit până atunci. Atunci când, într-o seară ploioasă, am găsit-o plângând, m-a cutremurat până în adâncul sufletului. Mi-a întins o scrisoare de la fiica ei, care urma să vină din Germania să o viziteze. Ce va spune când ne va vedea împreună? A șoptit ea cu voce tremurândă.
Am încercat să o liniștesc, spunându-i că vom găsi o cale, dar înăuntrul meu știam că urmează încercări mult mai grele decât ne-am imaginat. Întunericul nopții și ploaia care bătea în geam păreau să prevestesc furtunile ce urmau să vină, iar eu mă simțeam neputincioasă, prinsă între dorința de a o proteja și frica de a pierde ceea ce avea să devină cel mai prețios lucru din viața mea. În noaptea aceea, când toată lumea părea adormită sub o plapumă groasă de ceață și ploaie, s-a întâmplat ceva ce nu anticipasem niciodată. Olga s-a trezit brusc, cu ochii mari și înspăimântați, ținându-și pieptul cu ambele mâini. Am simțit cum inima mi se strânge de panică și am sărit imediat în ajutorul ei, încercând să o liniștesc într-un mod cât mai calm, deși în sufletul meu domnea haosul. Rămâi cu mine, Olga, nu pleca, te rog, îi șopteam în timp ce chemam ambulanța, iar fiecare secundă mi se părea o eternitate. Pe drum spre spital, mă ținea strâns de mână, iar privirea ei tremura între teamă și recunoștință. Când am ajuns, medicii au intervenit rapid, iar eu am rămas în sala de așteptare, cu sufletul bătându-mi în piept de nerăbdare și frică. Când în cele din urmă a apărut un doctor cu o expresie serioasă, am simțit cum toate speranțele mele se îngrămădesc într-un singur moment. A fost un atac, dar am reușit să o stabilizăm. Va fi bine, dar trebuie să fii atentă. Am simțit o ușurare imensă, dar și o presimțire dureroasă că nimic nu va mai fi la fel. În zilele care au urmat, am stat aproape de ea, veghând-o cu o grijă pe care nu o mai simțisem niciodată pentru nimeni. Mâinile ei, odinioară atât de puternice și pline de viață, acum tremurau sub atingerea mea, iar fiecare clipă petrecută împreună devenea o luptă tăcută cu timpul. În acele momente, am înțeles cu adevărat cât de fragilă este viața și cât de important este să iubim fără rezerve, chiar și atunci când lumea ne spune că nu avem voie. În mijlocul acestor încercări, am simțit și mai puternic cum sentimentele noastre se adâncesc, transformându-se într-o iubire care sfida toate convențiile și prejudecățile. Olga mărturisea cu voce tremurândă că se simte mai vie ca niciodată când sunt lângă ea, iar eu știam că nu voi putea să o las să plece, indiferent de ce va urma. Dar în același timp, o parte din mine se temea de ceea ce va duce viitorul, de bătăliile pe care va trebui să le purtăm nu doar cu timpul, ci și cu oamenii din jurul nostru. Această noapte a fost doar începutul unui șir de evenimente care aveau să ne pună la încercare iubirea și curajul. Nu știam încă cât de greu va fi să fim noi înșine într-o lume care judecă și condamnă ceea ce nu înțelege. Dar știam că, oricât de întunecate ar deveni zilele, nu voi renunța la ea, pentru că în inima mea se aprinsese o flacără pe care nimic nu o putea stinge. Și totuși, în adâncul sufletului, mă întrebam, cum vom reuși să învingem toate acestea? Continuarea poveștii noastre era încă ascunsă în umbra necunoscutului. După ce Olga a fost externată din spital, viața noastră a intrat într-un ritm nou, marcat de grijă și incertitudine. Am început să petrec mai mult timp în casa ei, ajutând-o să-și ia medicamentele, să meargă la controale și să-și păstreze optimismul în fața unei sănătăți tot mai fragile. În ciuda tuturor dificultăților, ea păstra acea scânteie vie în ochi, iar eu simțeam cum fiecare zi petrecută alături de ea adâncea legătura noastră. Însă nu toți erau pregătiți să accepte povestea noastră. Într-o după-amiază, când ieșeam împreună din casă, o vecină a oprit-o și, cu o voce ridicată și plină de reproș, i-a spus: „Doamnă Olga, nu vi se pare rușinos să vă plimbați cu o tânără atât de diferită de dumneavoastră? Oamenii vorbesc, știți bine.” Olga a ridicat privirea, iar eu am simțit cum sângele îmi fierbe-mi vine. Am răspuns calm, dar ferm: „Noi știm adevărul nostru și asta ne ajunge.” Vecina s-a încruntat și a plecat, dar cuvintele ei au lăsat o urmă adâncă, o umbră de neliniște care s-a întins peste zilele noastre. Presiunea din partea celor din jur creștea. În scara blocului unde locuiam, au început să apară șoapte și priviri ostile. Într-o zi, o femeie din vecini s-a adresat direct mie, spunând: „Nu ți-e rușine? Ea e bătrână, tu ești tânără. Ce cauți la ea?” Am încercat să nu reacționez, dar durerea din glasul ei m-a lovit puternic. În acele momente, am realizat că dragostea noastră era o luptă nu doar cu timpul, ci și cu prejudecățile adânc înrădăcinate în societate. În ciuda tuturor acestor obstacole, Olga și cu mine am continuat să ne apropiem tot mai mult. Ea a început să se îmbrace cu haine mai vii, să-și picteze buzele cu ruj, să-și aranjeze părul cu grijă, ca și cum ar fi vrut să arate lumii că încă mai e tânără în suflet. „Mă simt din nou vie”, îmi spunea ea, iar eu simțeam că atunci când sunt împreună, nimic nu ne poate înfrânge.
Dar în adâncul inimii mele, știam că pericolul era aproape și că zilele noastre fericite puteau fi în curând umbrite de provocări mult mai mari. Într-o seară, când stăteam lângă ea și ascultam un disc vechi de jazz, am simțit un fior ciudat, ca și cum povestea noastră urma să ia o întorsătură neașteptată. Cu mâinile tremurânde, Olga mi-a spus încet: Ioana, trebuie să știi ceva, fiica mea vine să mă viziteze. Vine în câteva săptămâni. Oare cum va reacționa atunci când va vedea întreaga noastră poveste? Întrebările și temerile mi inundau mintea, iar tensiunea creștea ca o furtună care se apropia tot mai amenințătoare. Continuarea urma să aducă răspunsuri, dar și un nou val de încercări ce ne vor pune la grea încercare iubirea și curajul. Pe măsură ce se apropia ziua sosirii fiicei Olgăi, tensiunea în aer devenea aproape palpabilă. Casa, care până atunci fusese refugiu și sanctuar, părea să se transforme într-un teren minat plin de neliniști și întrebări nerostite. Olga își petrecea zilele privind pe fereastră, cu ochii încărcați de emoții contradictorii, speranță, teamă și o tristețe adâncă care îi învăluia chipul. Mă simțeam neputincioasă, prins între dorința de a o proteja și realitatea dură ce se contura la orizont. Într-o după-amiază, în timp ce pregăteam împreună masa pentru cina pe care voiam să o petrecem în doi, am surprins-o privind spre cutia poștală cu un aer melancolic. Ceva în mine se teme că această întâlnire ar putea schimba totul, mi-a mărturisit ea cu glas tremurând. Dar poate e timpul să fim sinceri, să nu mai fugim de ceea ce simțim. Am luat-o de mână și am spus că vom trece împreună peste orice, cu iubirea noastră cascută împotriva lumii. Dar, cu cât ziua se apropia, cu atât temerile mele creșteau. Cum va privi fiica ei această relație neobișnuită? Va înțelege sau va condamna? Va putea Olga să-și păstreze curajul și demnitatea în fața unui potențial conflict? Întrebările mă frământau și nu găseam răspunsuri. Noaptea dinaintea sosirii fiicei a fost plină de neliniște. Am stat împreună, ținându-ne de mână, în timp ce vechiul pick-up răsuna discret în fundal, iar lumina caldă a veiozei crea umbre jucăușe pe pereți. Olga mi-a spus cu voce joasă: nu știu ce va duce ziua de mâine, dar știu că te iubesc, Ioana. Și asta e singurul lucru cert. Am simțit cum inima îmi bate cu putere și am înțeles că, indiferent ce s-ar întâmpla, nu aveam să renunț la ea. Dar destinul avea să ne pună la încercare într-un mod cu totul neașteptat. În momentul în care ușa s-a deschis și fiica ei a pășit înăuntru, întreaga atmosferă s-a schimbat. Privirile s-au întâlnit, iar în aer s-a simțit o tensiune electrică, încărcată de emoții puternice și cuvinte nerostite. Era începutul unui nou capitol, plin de conflicte, revelații și alegeri care urmau să schimbe totul pentru noi. Povestea noastră, care părea deja complicată, avea să devină o adevărată luptă pentru iubire și libertate, într-o lume ce refuza să accepte ceea ce nu înțelegea. Și totuși, în mijlocul furtunii, inima mi ardea cu o pasiune pe care nu o voi uita niciodată. Continuarea poveștii noastre urma să dezvăluie adevăratele teste ale destinului. Timpul părea să se oprească în clipa în care fiica Olgăi a pășit în casă. O femeie înaltă, cu părul castaniu prins într-un coc strâns și o privire aspră, care ascundea mai multă neîncredere decât orice altceva. Îmbrăcat într-un parsiu negru, cu pantofi eleganți, părea o prezență impunătoare, dar rece, care nu se potrivea deloc cu atmosfera caldă și plină de tandrețe pe care o cunoșteam eu și Olga. Ne-am privit cu toți în tăcere, iar fiecare secundă era încărcată de nesiguranță și tensiune. Fiica ei și-a întors privirea către mine, iar eu am simțit cum o avalanșă de gânduri și emoții mă cuprinde. Judecată, teamă, dar și o speranță firavă că poate va înțelege. Olga rupt tăcerea cu o voce tremurândă, dar hotărâtă. Te rog să înțelegi că această legătură este reală, că Ioana mă face să mă simt vie din nou. Femeia a oftat adânc și a răspuns cu o voce tăioasă: Mama, tot ce am vrut a fost să te protejez. Nu știu dacă această relație e ceea ce ai nevoie. Discuția a devenit rapid încărcată, iar eu am simțit cum întreaga lume se prăbușește în jurul nostru. Era un moment critic, în care fiecare cuvânt putea răni sau vindeca, în care trecutul și prezentul se ciocneau violent. În timp ce cuvintele zburau, eu am făcut un pas înainte, hotărâtă să nu las prejudecățile să ne distrugă. Nu sunt aici să judec sau să rănesc, ci să iubesc. Pe Olga, pe femeia care mi-a schimbat viața, i-am spus cu voce fermă. Olga zâmbit ușor, iar în ochii ei am văzut o lumină nouă, o putere pe care nu o mai crezusem posibilă.
dar în același timp, știam că drumul nostru nu va fi ușor. Trecutul, cu toate temerile și prejudecățile lui, urma să ne urmărească, iar lupta pentru iubirea noastră abia începea. Am învățat că dragostea adevărată nu ține cont de vârstă, de opiniile altora sau de obstacolele vieții. Ea este un foc care arde chiar și în cele mai întunecate nopți, o forță ce poate schimba totul. În acea seară, cu inima plină de speranță și teamă, am înțeles că povestea noastră este doar începutul unei călătorii complicate, dar frumoase. Iubirea noastră era un mister ce trebuia descifrat, o luptă care merita fiecare clipă. Și în timp ce ușa se închidea în urma fiicei ei, știam că nimic nu va mai fi la fel. Ce ne așteaptă în continuare? Numai timpul și curajul nostru vor spune. Dar una era sigură, nu mai eram singure. Am găsit în noi forța de a înfrunta lumea, iar asta era începutul unei povești care avea să dăinuie dincolo de orice judecată sau prejudecată.